Îmi bag și eu un de-ăsta de usturoi și mă duc să o pup pe mine. Mă, dar v-ați pupat sau nu v-ați Copilărie. Mă, Dalida, lasă-mă cu asta. Are partea lui de copilărie și are pupat? și V-ați părți. pupat sau nu v-ați pupat? Nu s-au pupat. Da, ne-am pupat, ne-am luat și limba. Era Jador în aeroport. Da, eu chiar n-am văzut că avea rost pe buze. Bă, dar nu știu cum s-a transferat rujul la roz. Mamă, ce cu gura e, eu. Și tu ai Și mâncat. Jador, spune și... Și tu ai mâncat cea Ce bună. stai mâncat și el ruj. Ia vezi, bă. Vezi? Hai să te iau și... Eu am cerut voi să stau cu tine. Ca să nu se mai transfere. Îngrăjală, fii atent. Ia, ba da, de ce sigur ai mâncat? Mama, ai mâncat ceapă? Nu, frate, cum să mă Ia. Ia. Ne dăm și tu aceeași schemă. Bă, Dă să te pup și eu. nu vreau. Tu ce ai mâncat, usturoi? Ia-mă în brațe. Dar mâncat și voi altceva, usturoi, mai toți și apă. Încetează. Mai variați meniul. Vezi, băi, ei plăceau suroi, pupă pe ea. Obiceiurile te sparg cu Dă-te, te bătaie. rog frumos. Superioară. Alex, dar de ce scârbos? Și mai vrei să fii cu voi? Dar el nu miroase așa rău caricatul. Eu, fraieră, că v-am Ai vrut adus. să dai mine? Tu le-ai dat ceapa. Alex merge și cu ceapă și fără ceapă, dar mie îmi place mai mult cu castraveți. Pot să mă duc să dau impresia că o să pupi Roxana, dar mă duc să iau doar suc sau ceva, dar să creadă că mă duc să-l pup. Că am luat și eu ceapă, ca și cum. Și mă întorc. Mă duc, mă fac o pupi Roxana și mă întorc înapoi. Nu contează că miros a ceapă, dar așa sunt oamenii, mănâncă ceapă, e sănătoasă. Cum să te Ce mai mâncat și tu? avem relație? Mama, al doilea. Ia. Dar de ce să zici că miros? Nu ce are. Ia-o. E frică de... Nu mai aveți ceapă? Nu că ai frică de... Ai bobicioiul. Nu, ai frică de ceapă. că o terminăm. Tor. Ah, ce ne-am speriat, Doamne. Ia tonul, băi, că mi-e foame. Ceva. Ți-am dat o cutie, am rămas noi Băi, hai să fără. ne curăm tot din frigider. Hai mă, bă, Hai să ne ne curăm. supărați deja. Sincer. Mirosiți urât! Păi dacă trebuie să ne iubiți oricum. Da. Că voi tare ne iubiți pe noi. Și cu miros. Sunteți așa de drăgăstoși, mamă, vește iubirea în casă. Ricardo, Da. ia vezi la baie, nu e nimic, poate mănânci. Dar Bogdan, și de ce a făcut asta? Ca să vă să crede că mă pupă, da. Ca să vadă dacă te simți. Păi m-am simțit. Să bătut inima. Da. Fai, Dar oricum nu pupam, chiar dacă vrea, așa, scârbos. Ai văzut că am una ruptă. Fată, tu, ce? Nu-ți bat dacă îți bate inima. De ce mă pupai? Du-te, fată, lasă-mă în pace, că nu mai ales cu ceapa acum să-l pup, Doamne, ferește. Gata? Nici ție nu-ți place așa? Nu, normal că nu-mi place și că nu că am fițe, dar nu-mi place, iac. Scârbos. Ești că suntem vampiri cu surăiul. Și una e să mănânci tu și una e să mănânci altcineva să te pupe. Nu, dar ce să facem? Da, nu, că ne chinuim 10 ani să ne scoatem mirosul după aia. Vreau să facem noi într-o zi, știi? Și să ne ducem toate la ei. E nebuneau, că așa nu suportau. Dar hai să Dacă ei nu mâncăm mâncau. noi. Eu nu pot. Când? Că acum e deja mâncat. Mie deja mâine să vomit. Stai să iau ghiveciu. Stai, mă, fac. Bye, bye. Ați văzut că m-am prins? Păi da, mă, că v-a chemat camera repede. Și ne-au văzut că mergeau. Dă mâna să te Acum dă mâna. Păi râd, că ăsta n-ai cum să mă uiți. Hai, ridică-te. Mama, a sărit discurile din viața. Și-a sărit discurile, mă. Vino, mă, și pune-mi asta. Ia în brațe. Eu? Pune-mă aia în cavalier. Mamă, i-a picat. I-a picat buchetul cu flori. Auzi, ne-a făcut-o. Mai bine cu apa, că nu v-a picat apă, că tu ai făcut-o mai bună. Ce s-a speriat? Nu, mă, de la apă. Nu, mă, că e bine, așa mai face ea.
Fată pe bune, atâta le trebuie să arunce cu ceva pe mine. Maclavai și ăla. Nu mai vă murdăriți. Hai. Și ce facem de aici? Că vezi încolo. Că scăpăm. Bianca, pe unde ești? Aici. Nu, dar nu se fac glume de genul, adică să vină să te murdărească, să nu ai cu ce să mai stai îmbrăcată. Nu se face așa. Să facă orice glumă vor, dar nu de asta. Să nu le dați voie să vină aici. Cameră magică. Să nu le dați voie să vină aici. Cu prostii din astea. Să ne Că vin te dau cu apă după aia cu zahăr, să se lipească. Toți concurenții, haide mă! De la Dumnezeu. Nu, dar... Care o dat cu apă? Tu ai dat? Nu. Ce apă Am faci? făcut schema aia din desene, când puneau aia apă deasupra Ok, dar cine a pus-o? Eu cu zănoagă. Cine a pus apă? Eu cu zănoagă. Dar n-a dat în noi. Nu, O să vă pedepsească foarte rău pentru că s-a udat toată camera staffului. Ce cameră Unde asta? cu camerele de filmat cu tot. De-aia vă O mutați. să mă spăl pe mâini. Să venim aici. Tocmai acum s-au dat tot. Da, l-am întrebat pe Hussein. Da. Foarte bine. Toată apa să scurgi jos la cameră. Foarte bine să te pedepsească, să nu ne mai vedem deloc sau să facă să mai... Dar noi am glumă, parcă, ce... Am Nu, vrut, tu nu ai știu. făcut și cu date-ul cu el, tot din cauza ta, mai fă. Na. Mai fă. N-am vrut să facem. Ne pare rău. N-am știut. Da, mă, de unde să știm noi? De unde să știu eu că figă pe acolo? De câte ori s-au dat cu apă pe aici, s-a făcut și Dar mai poate- fă. Mare glumă. Dacă eu dam băieți sau ceva, în primul rând că te supărai Dar de ce v-ați și să mai supărat și acum? fi pedepsită din cauza că mă Dar de ce duce v-ați pe mine supărat cam acum, mă? puțin. De ce v-ați Foarte bine. supărat? Priviți partea bună, după aia, nu știu ce... Da, privesc partea bună, poate mai merg la un date, mă plimb și eu, din Păi merg. mulțumită lui Alex. Dar nu mergeți la date-uri, ia uite. Dar Băi, dați-mă Alex, așa, frate, păi dar dar de unde ce să... nu aștept să-ți fac loc, frate, băi, ești Doamne, stai tu, că mă enervezi. Mamă, atâția nervi. Doamne. Hai că ușor, ușor rămânem cu 0 cuplu Gata, acum. în această casă. Mamă, bă, poate ne dă și nouă pedeapsă de cauza voastră. Și tu ai mâncat ceapă, Iancu? Metalida. Iancu? Nu că tu ți-ai în partea asta. La tine. La mine? La fine. Nu vă place ceapa? Este sănătoasă? Nu ziceam că mă uitam la tine. Ala minte. Păi dar nu așteaptă să-i fac loc, se pune că nu-l interesează că mă Da, mă, că ești zgârie. prea sensibil, ai gata, Da, gură. dar nu mai stai lângă mine dacă A, sunt bine, hai, gata, sensibilă. gură. Vino aici. Da, las că o să te ud și eu pe tine și pe... Da, mă, da, lasă. Da, hai. las că fac și eu Hai, glume uite. Da, și mă, poate fă- mai merg da, la mă, un fă date. glume. Mai vreau un date. Cu cine poți să mergi la date? Da, mă, fă glume tu. ha. Da, mă, numai că deja mi s-a luat și plec, nu mai stau. Bine. Adevărat. Gata, mă, meni, I-am că zis, pleci nu, și mă, că păi- ești la păi mine plec, nu acasă. mai, gata. Păi, Gata, iubire. Că puți, serios. Mai și râs. Ți-au luat măcar pastele disperiută. unde să mi-o pasă de Cu disperiut? care te speri tu? De unde? Eu mă spăl la casă, la hotel, nu mă spăl aici.
mai vin după Păi am mine. glumit și eu. M-am jucat și eu, ce neba. Dacă am avut măcar un gram de speranță să mă fac, nu mai vreau deloc. Uite, ce ți-am făcut? Nu mai vreau deloc. De ce? Eu orice fac, nu-i bine. Dar tu când faci ceea ce mă deranjează pe mine, cel mai tare te doare. Și dacă am dansat și eu, ce trebuie să fac? Nu ești tu, nu te înțelegi tu bine cu Roxana. Gata, am zis gata. Nu trebuie să-ți dau ție explicații de ce nu mai vreau. Nu mai vreau și Haide, mă. gata. Ce de faci, mă, să promovezi melodie aici? Nu știu. Stai cu minte, că o știe toată România, boss. Ai înțeles? Dacă nu erai cu Simina, nu era nimeni. Stăteai ca în emisiune până acum. Nu te băga nimeni în seama. Despre ce vorbim? Și dacă eu nu eram cu Simina, poate nici pe aia nu băga nimeni în seama. Stai cu minte, jos. Dacă voiam, eu mă împăcam cu ea. Ce? Dar n-am vrut eu. Ce? Și eu o țin la distanță pe ea. Jador, ce ai avut de împărțit cu Alex? Să vă arăt un mesaj să vedeți cum vorbește Madame la Flam. Tu pe 21 februarie îi spuneai te iubesc? O să te iubești toată viața mea, îți promit. Voi pe 14 martie ați vorbit de împăcare. Mina, tu ai făcut un cuplu cu Alex din răzbunare? Da. Puterea dragostei continuă. Ne vedem de la ora 17.